Salutare oameni dragi și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Ciprian și în videoclipul acesta fac update la proiectul Atlas Navi. O să vorbim despre evoluția prețului, NFT-uri, analiză tehnică și ce s-a mai întâmplat de când am postat ultimul videoclip aici pe canal. Acest videoclip este făcut la cererea voastră, dând secțiunea de comentarii și cu această ocazie vă mulțumesc pentru toate mesajele frumoase. În 14 luni, atunci am postat ultimul videoclip, s-au întâmplat multe în acest proiect și deși am fost ocupat să studiez zeci de proiecte din spațiul cripto, am rămas cu un ochi și pe proiectul Atlas Navi și, sincer, în sfârșit îmi place ceea ce văd aici. Țin să precizez că nu sunt sponsorizat de ei, nu le fac reclamă și dacă o să fiu vreodată sponsorizat, am să fiu cât se poate de transparent și am să spun în mod public pe canal. În regulă, prima oară o să mergem pe CoinMarketCap, deoarece aici găsim foarte multe detalii despre preț, tokenomics, exchange-uri și link-uri oficiale, ca să nu intrăm în site-uri copy-paste destinate țepelor. O să scriem în dreapta aici Navi. Ne apare Atlas Navi pe locul 889, cu o evoluție spectaculoasă în ultimele săptămâni. Numai astăzi a crescut 21%. Dacă îi dau pe toată perioada, ultimul videoclip care l-am postat a fost undeva pe aici, undeva prin 13 ianuarie, după care, bineînțeles că a urmat o distribuție, s-a vândut aici tokenii care au fost făcuți la început, când a reușit toată lumea să pună mâna pe token, a fost și bear market, în sfârșit a găsit un fond, după care a început ascensiunea. Ascensiunea a plecat de la mai mulți factori, și hype-ul cu AI-ul și cu DePIN, plus că piața cripto în acest moment stă foarte, foarte ok și indiferent dacă era un proiect care nu făcea nimic sau este un proiect foarte bun, oricum ar fi trebuit să aibă o evoluție destul de bună, adică să crească cât de cât. Dar în cazul de față, fiind un proiect bun și fiind pe hype, a crescut destul de bine. Da, vă ziceam că aici puteți să găsiți toate informațiile de care aveți nevoie, inclusiv website. Dacă apăsați pe website, vă duce direct pe site-ul lor, pe atlasnavi.com. Găsiți și Twitter, Facebook, Discord sau Telegram, white paper-ul de la proiect. De atunci, de când am făcut review ultima dată, s-a mai listat decât pe Uniswap, pe xt.com și pe acestea două care, din punctul meu de vedere, sunt irelevante, dar volumul cel mai mare de tranzacționare este în acest moment pe KuCoin și sunt și cele mai mici comisioane acolo. În momentul de față sunt doar 17% din monede în circulație, adică undeva la 52 de milioane din cele 300 de milioane. Și dacă mergem pe site-ul lor, m-ați întrebat mai mulți de NFT-uri și ce s-a mai întâmplat. Din ce am văzut, s-a mai introdus acest Atlas Market. Nu l-am instalat pe acesta. Te conectezi la fel ca la aplicația Atlas Navi și din ce poți să observi aici, cu ceva Navi disponibil, poți să cumperi reduceri la benzinăriile OMV și pe viitor se pare că asta apare și coming soon, pe viitor se va putea face, presupun, că asigurări la Țiriac Auto, da, insurance discount și car parts discount, adică piese auto și asigurări, dar asta urmează pe viitor. În momentul de față se pot face vouchere de reducere de la OMV, un lucru destul de ok. Ne arată câteva informații și din această aplicație. Este o aplicație separată față de Atlas Navi. Se conectează la fel cu portofelul la care este conectat și Atlas Navi, adică acolo unde ne ținem monedele. Și despre capitolul NFT, aici, din păcate, nu am reușit de nicio culoare. Eu în acest moment nu dețin un NFT. Tot timpul de câte ori am încercat să cumpăr a fost sold out, sold out, sold out. Sunt foarte puține NFT-uri din punctul meu de vedere, doar 39, 65, 40. Și ori de câte ori am încercat, nu s-a mai putut. Sunt foarte multe chestii de făcut ca să poți să intri în posesia unui NFT. Avem aici link-ul docs.atlasnavi.com NFT upcoming, care ne arată aceste NFT-uri. Fiecare NFT este unic în felul lui.
Eu o să dau de exemplu pe acesta, care este cel mai ieftin, $150. Și, după cum vă spuneam, în momentul în care apar NFT-uri, se pot cumpăra cu Navi sau se pot cumpăra cu carduri, dar pentru cei care au Mint Pass se deschid porțile la ora între 12 și 3 și au și 10% reducere. Pentru cei care plătesc cu Navi este în intervalul 3-6, iar pentru cei care vor să cumpere cu cardul de credit între 6 și 9, dacă mai rămân ceva NFT-uri din aceste două intervale deschise. Au fost 300 de NFT-uri, personal nici nu au fost disponibile în acea perioadă când a fost în 26 mai 2023 și nu am reușit să-mi iau. Când o să fac rost de un NFT, o să fac videoclipuri despre cât se poate câștiga, o să fac ceva teste cu el, dar deocamdată nu am de unde. Adică nu am. Urmează să vă zic imediat și de ce nu mi-am cumpărat unul. Așa, how to buy, ne zic aici câteva chestii și avem aici. Ca să trecem de la level 1 la level 2 avem nevoie de 50 de mile și la level 1 pentru fiecare milă parcursă se ia decât 60% din acea milă, urmând ulterior să creștem în nivel cu acest NFT și dacă ajungem cu el la level 21 se va putea lua 100%, adică la 100 de mile parcurse putem să luăm 100 de mile care ulterior le convertim în Navi și așa mai departe. Văd că mai sunt și informații despre fuel și astea, bineînțeles că costă. Ca să putem să aprovizionăm mașina va trebui să plătim în mile, dar neavând un NFT nu pot să spun sincer cât ar însemna aceste lucruri, doar vă zic diferența între NFT-uri ca să vă dați seama de ce un NFT costă 150, 200, 300 și așa mai departe. Deci, diferența este că, cu un NFT ieftin, nu poți să iei fix câte mile faci 100 de mile și iei decât 60 de mile pe care le convertești în Navi și cu cât crești în nivel, cu atât iei din ce în ce mai mult, urmând ca până la level 29 să iei 116%, adică la 100 de mile să primești 116 mile, dar după acesta, în momentul în care mai faci 1700 de kilometri și ajungi la level 30, mai e decât 16% din acele mile, ceea ce este un downgrade și un upgrade în același timp. Downgrade că, practic, cu acele NFT nu prea mai e mare lucru, faci o excursie de 100 de mile și mai e decât 16 mile, care practic nu prea mai valorează nimic în Navi, dacă stăm să ne gândim așa, și practic te obligă să-ți iei alte NFT sau poate există vreo funcție să o iei de la capăt, nu dețin încă informații despre acest lucru. O să ieșim de pe acest NFT de $150 și o să mergem la unul de 200, da, avem și unul de $200 și diferența este că la acesta nu pleci de la 60%, pleci de la 85%, ca ulterior la level 29 să iei 141% și la level 30 din 16 iei 20%. Tot la fel, cam puținel, dar mă gândesc că oricum faci o grămadă de bani făcând aceste nivele, oricum mergi cu mașina și practic faci bănuți și practic de acolo poți să-ți iei cu acești bănuți alte NFT-uri cu care să faci bani și cu acela. Și mai există și NFT-ul de $300 care mi se pare cel mai interesant, în care ne arată, cu acesta putem din start de la level 1 să avem 112% și ulterior la level 29 luăm de 2 ori și 25% milele pe care le parcurgem și în momentul în care ajungem la level 30 mai primim doar 30%. Este și bine, este și rău, pe de-o parte fac și ei bani, facem și noi bani, deci n-am nicio problemă cu acest lucru. Deocamdată nu am de unde să-mi iau NFT-ul pentru că toate sunt sold out. Asta nu îmi place. Dacă mergem aici, vedem că toate sunt sold out și
M-am uitat și pe Twitter și pe peste tot și nu văd când urmează să mai apară NFT-uri disponibile de cumpărat. Așa, mai avem aici un warning, please be very careful of copycats on OpenSea, adică există pe OpenSea și NFT-uri care nu sunt originale și zice că this collection is not sold on OpenSea, această colecție nu se vinde pe OpenSea, după care scrie că the only OpenSea page for Atlas Navi este aceasta, deci această colecție nu se vinde pe OpenSea, dar singura pagină pe OpenSea pe care se vând NFT-uri este aceasta. Am dat pe aceasta și am ajuns aici. Și aici văd că prețurile sunt colosale din punctul meu de vedere. Eu nu o să dau vreodată atâția bani pe un NFT, adică îl înțeleg la 150, 200, 300, v-am arătat și de ce costă atât NFT-urile alea, dar acesta a fost primul NFT care a fost eliberat în aplicație, Beltoise BT101, și dacă dau pe el, în momentul de față costă $400 cel mai ieftin. Deci cel mai ieftin este $400. Nici măcar nu știu unde pot să văd aici. Ia să vedem. Levels. Level este level 19 din 30. Asta înseamnă că produce ceva, dar se apropie de sfârșit, să zic așa. A ajuns cam la 70% din duritatea lui și practic nu-și merită acest bonus. Da, produce, înțeleg, dar aș prefera să cresc un NFT de la 0 și să-l duc eu la level 30 decât să-l cumpăr cu $400, deci cine a dat pe el a dat 200, acum îl vinde cu 400 și l-a și folosit o grămadă din punctul meu de vedere, deci n-aș face acest lucru. Și acesta este cel mai ieftin. Deci vă uitați la acesta, de exemplu Julia, care a fost vândut cu $300, în momentul de față se vinde cu $1458. Ia să vedem ce... Da, este proaspăt, 1 din 30. Deci acesta a fost cumpărat special ca să fie vândut cu bani mulți. Din ce am înțeles, se pot cumpăra 2 NFT-uri per wallet. Deci, nu știu, mai mulți oameni cu mai multe wallet-uri poate să cumpere mai multe NFT-uri. N-am idee cum fac aceste lucruri. Dacă o să reușesc să cumpăr unul cu cardul de credit, nu stau să îl cumpăr cu Navi sau să intru la nu știu ce chestii de ale lor, am să-mi cumpăr unul. Dacă nu, asta este nicio problemă, oricum o să dau vreodată banii ăștia pe ele. Și mai sunt și altele din ce în ce mai scumpe, adică și prețuri la bătaie de joc, 5 ETH, 2 ETH, 1,5 ETH, deci... M-am uitat și pe la recently sold, ultimele care au fost vândute și scump, foarte, foarte scump. 0,1 ETH, adică aproape $400, undeva la $320, $380 și nu, am zis clar că nu. A crescut prețul mult, bineînțeles că a crescut și prețurile pe OpenSea. Eu personal nu vă sfătuiesc să cumpărați NFT-uri de aici și nici nu cred că o să fac vreodată un videoclip despre acest lucru, decât dacă probabil, nu știu, o să găsesc un NFT foarte ieftin. Foarte ieftin ar trebui să vă pună niște semne de întrebare de ce este ieftin. Este fake sau este pe pagina oficială și a ajuns la ultimul nivel, adică la level 30 și practic nu mai produce cine știe ce bani. Ar trebui și ăsta să fie un factor. Dar o să studiez acest lucru. Ok, am vorbit și despre NFT-uri și acum să vorbim un pic și despre cum arată prețul. Aici a fost listarea, aici a fost fundul, a luat o corecție de, ia să vedem, de 94%, ceea ce este absolut normal în bear market. 94%, există proiecte care ajung și la 99% și n-au nicio problemă cu asta. Și practic din data de 16 octombrie 2023, când a început majoritatea proiectelor să crească, n-a făcut nici mai mult, nici mai puțin de 30x, adică cu $10 aici, aveai $300 aici. Bineînțeles că nu vă dau sfaturi de investiții,
Eu personal am un alt criteriu de căutare și din punctul meu de vedere, hai să nu pun de aici, să pun de aici. Din punctul meu de vedere, în momentul în care a spart primul nivel după Fibonacci 0,236, s-a întors, l-a și retestat, a închis și Fair Value Gap de aici și de aici prețul a decolat. De aici, din punctul meu de vedere, a devenit interesant, am și achiziționat, dețin ceva monede Navi, este foarte ok pentru mine acest lucru. Prețul o să mai crească din punctul meu de vedere, asta nu înseamnă că în acest moment o să fie parabolic, dar mă uit la market cap și are doar 21 de milioane de dolari, ceea ce este foarte puțin, de aceea este situat și pe locul 888. Capitalizarea totală de piață, dacă ar fi toate monedele acestea în piață, 300, dar nu sunt doar 52, ar fi de 125 de milioane de dolari, care este, la fel, foarte puțin din punctul meu de vedere. Are unde să crească, plus că în momentul de față este listat doar pe două exchange-uri relevante din punctul meu de vedere, KuCoin și Gate.io. Nu știu câtă expunere are XT.com și Uniswap-ul din punctul meu de vedere este scumpicel, că este vorba de ETH. ETH, chiar dacă a trecut acum prin Dencun, asta nu înseamnă că este gratis. Prețul o să crească și poate să ajungă lejer să facă de aici 10, 20, 30x fără nicio problemă, dar pe de o parte o să mai scadă, pentru că o să se mai dea drumul la monede în circulație și mă gândesc că în momentul de față a pus mâna pe ceva capital și o să se mai listeze și pe alte exchange-uri și o să facă o balansare frumoasă ca să nu fie un drop masiv. Adică în momentul în care se listează pe un alt exchange, prețul o să crească și o să mai dea drumul la monede. O să mă uit și o să fac un pic de studiu de caz când se vor debloca monedele, ca să știu personal când o să mai achiziționez moneda Navi. Dacă reușesc să fac rost de un NFT, o să fac ceva videoclipuri ca să vă arăt cât se poate câștiga, care este rata de conversie, din ce văd aici ar fi 10 mile la un Navi, adică dacă fac 160 de kilometri, dau un exemplu, sau hai să zicem București-Constanța, spunem 320 înseamnă 200 de mile, la 200 de mile înseamnă 20 de Navi și 20 de Navi nu te îmbogățesc în momentul de față. Înseamnă $8,36 pentru că te duci până la mare. Deci 8,36 cu 8,36, să spunem că faci $17, doar că ai folosit aplicația să te duci până la mare și înapoi. Dacă te raportezi la ziua de azi, $17 sunt puțini, dar ținând cont că acest proiect încă nu este în bull market, încă nu a început altcoin season, are doar 21 de milioane de dolari capitalizare și încă nu este listat pe marile exchange-uri, poți să spui că acești bănuți sunt foarte, foarte puține acum comparativ cu ce vor fi mai târziu, dacă alegi să nu îți vinzi monedele imediat după ce le obții. Eu personal nu vă dau sfaturi de investiții, ce să faceți cu monede, dacă să le vindeți, dacă să le păstrați, fiecare cu strategia lor, dar dacă nu a început altcoin season-ul și încă este loc destul de creștere, adică din punctul meu de vedere văd lejer la 200 de milioane capitalizare, ceea ce înseamnă undeva la 10x de aici, plus exchange-uri, plus că mai dă drumul la ceva monede, ar trebui să fie o expansiune destul de bună a prețului, plus că mai există și factorul în care acest proiect, chiar dacă este românesc, să aibă o expunere mult mai mare și în alte țări, bineînțeles cu ceva marketing pe acolo, ca să știe și lumea ce face Atlas Navi. Sunt foarte mulți care presupun că folosesc Waze sau alte sisteme de navigație. Am văzut că le-au integrat și direct în sistemele de navigație din mașini. Asta este un alt lucru foarte, foarte bun și consider că deocamdată am făcut un update destul de lung. Dacă mai sunt ceva întrebări, nu uitați să lăsați în secțiunea de comentarii ca să știu ce să vă răspund. Una peste alta, un proiect ok,
are o creștere destul de sănătoasă și mă uit foarte atent să văd când se listează noile seturi de mașini, ca să știu când aș putea să fac un video despre cum să cumpărăm sau cât produc sau ce se întâmplă cu acele NFT-uri. În regulă, dacă l-ați găsit interesant, nu uitați să-i dați un like, abonați-vă la canal ca să fiți la curent cu tot ce postez, lăsați-mi în secțiunea de comentarii părerea voastră asupra proiectului, dar și idei despre ce să mai postez pe acest canal de YouTube și până data viitoare, spor la bani!